În dezvoltarea economică a municipiului Bistrița este foarte important să luăm în considerare și parcul industrial. Extinderea rețelelor de transport în comun, pentru că atunci când ai investitori vrei ca cetățenii să ajungă cât mai repede în parcul industrial și îți dorești ca bistrițenii să poată să vină la muncă fără să aibă nevoie de mașină și fără să aglomerăm orașul nostru. Așa că pentru parcul industrial am venit cu o soluție de extindere a linii verzi de transport în comun al municipiului Bistrița, dar și de o punte care să traverseze râul Bistrița pentru o stație pentru trenul urban. Revitalizarea centrului vechi al municipiului Bistrița este una din părțile importante ale economiei bistrițene. Un centru de afaceri, un incubator de afaceri care se poate face pentru tineri antreprenori în orașul nostru poate fi construit exact aici, pe strada Lupeni, în această parcare, care este și ineficientă și care nu poate fi dezvoltată din această perspectivă. Cred că Bistrița are nevoie de o resuscitare economică. Această zonă ar putea da șansa tinerilor să se dezvolte, să crească, să-și facă o afacere și să rămână la noi în oraș. Schimbăm Bistrița, reușim împreună!